am spus adineauri că ceea ce m-a făcut pe mine faimos a fost munca pe care o practic în online. Online-ul pentru mine n-a fost ceva la îndemâna mea. L-am făcut obligat. În pandemie, cum știm cu toții, starea de urgență, închiși în casă, n-am mai putut să facem nimica. O comunitate întreagă pe care noi trăim doar cu meseria pe care o vedeți că o fac aici și sunt multe alte produse, cazane de rachiu sau dacă o să intrați pe TikTok-ul meu sau pe Facebook o să găsiți acolo foarte multe produse, o să vă dați seama că obligația mea ca om care acum te poți descurca puțin și în online și în viața așa de zi cu zi, a fost un moment, un început pentru mine. Începutul a fost în ziua când am filmat cu Mircea Bravo. Cred că ați văzut acel videoclip care are câteva milioane de view-uri. N-am știut niciodată, nu mi-am dat seama de impactul ăsta și de reacția oamenilor. Când am văzut lucrul ăsta, mi-am creat propriul meu drum. Am făcut live, la început a fost o joacă. Pur și simplu m-am jucat cu telefonul ca să fac live. La primele live-uri pe care le-am făcut am avut peste 25.000 de oameni care mi-au intrat pe pagina mea. Astăzi am aproape 100.000 și am un impact de peste 63 de milioane de oameni. Mari influencer din România, cum e Mircea și mulți alții, au zis: Traian, am promovat foarte mulți oameni, am filmat cu mulți oameni pe care am încercat să-i ajut, să iasă puțin din anonimat și să crească, să-i vadă. Dar impactul pe care tu îl ai în momentul de față, cred că cu toți cei care am filmat n-am putut să ajungă unde ai putut să ajungi tu. Am peste 175.000 de oameni pe TikTok și am mereu câte 700-800.000 de oameni care văd în fiecare zi munca pe care o fac eu, le-o arăt în detaliu. De multe ori sunt certat de verii mei și de neamurile mele: băi, dar chiar toate secretele le dai pe față? Sunt multe lucruri în meseria asta care oamenii au văzut-o și au zis: băi, Traian, dar cum poți să scoți un ibric de cafea dintr-o bucată? Și le-am arătat din ziua în care am băgat foarfeca în tablă și până în ziua în care am terminat un ibric de cafea, că și-au dat seama, erau convinși, da, într-adevăr, este un ibric dintr-o singură bucată. Lucruri pe care dăinuiesc. Am făcut multe lucruri design. Nu m-am dus doar pe lucrurile clasice, ci sunt și lucruri de design. Adică m-am făcut o cadă, de exemplu, o cadă de baie care a ajuns în Italia. Am făcut un set de căni cu ibrice și așa mai departe care au ajuns pe masa șeicului din Dubai. Am foarte multe produse care au ajuns până prin Marea Britanie și dincolo de ocean.